Revoluția română din decembrie 1989 a înlocuit totalitarismul cu libertatea. În urmă cu 30 de ani, revolta românilor începută la Timișoara a cuprins ca o flamă toată țara. A fost atât de puternică încât a spulberat în câteva zile aproape 4 decenii de dictatură comunistă. Au fost cele mai curajoase proteste ale sfârșitului de secol 20 în Europa și s-au soldat, din păcate, cu victime. Românii își recăpătau libertatea cu vărsare de sânge. Dacă în orașele mari s-au dat lupte crâncene, nici în provincie nu a fost liniște. În aceste zile, revoluționarii și întreaga țară își comemorează eroii din 89. Veșnica pomenire, veșnica lor pomenire. S-au împlinit zilele trecute, 3 decenii, de când scânteia anticomunistă s-a aprins la Timișoara. Ieri, 21 decembrie, am cinstit memoria victimelor comunismului în România. Iar astăzi, 22 decembrie, marcăm 30 de ani de la victoria Revoluției Române și a Libertății. Revoluționarii din Timișoara au venit la Slatina să aprindă o lumânare în locul în care se presupune că 27 de morți ar fi fost arși. Aceștia au venit cu colivă și colaș pentru a le da de pomană pentru cei trecuți în neființă în acele zile de decembrie. Și ieri, revoluționarii au depus coroane de flori la troița ridicată în cinstea eroilor Revoluției. Ne aflăm la un moment cheie, 30 de ani de la Revoluție, Revoluție care martirii cei mai grei au căzut la Timișoara. Noi am fost decât niște oameni care am susținut din provincie. Însă nu trebuie să uităm cei care au căzut în zilele grele, 19, 20, chiar 17 la Timișoara. Printre acei de la Timișoara avem și noi pe această troiță căzuți. În urmă cu 30 de ani, mii de suflete se jertfeau pentru libertate, asemenea soldaților care au luptat pe front. Astăzi, reprezentanții muzeului au depus coroane, îmbrăcați în haina militară a ofițerilor din cel de-al doilea război mondial. Pământurile României au fost apărate de eroi din cele mai îndepărtate timpuri până în prezent. Important este ca generațiile viitoare să cunoască adevărul istoric. Au trecut neverosimil de repede 30 de ani de la Revoluția Română din decembrie 89 și încă istoricii caută lumina adevărului a ceea ce s-a întâmplat atunci. Important este că astăzi, 22 decembrie, la Slatina, cinstim memoria celor care sunt martirii Revoluției Române, că ne educăm într-un fel copiii în spiritul a ceea ce s-a întâmplat atunci, adică în spiritul câștigării unor deziterate fundamentale ale poporului român, libertate și democrație. Conform unui raport al Institutului Revoluției Române din decembrie 1989, 1166 de persoane au murit la evenimentele din decembrie.